Scrâșnești din dinți? Dacă da, șansele sunt mari să nu-ți dai seama de ce o faci. Știai că dacă scrâșnești din dinți noaptea, s-ar putea să nu fie doar de la stres? Scrâșnitul dinților sau bruxismul poate avea și o cauză emoțională. De multe ori când ții prea mult în tine, când ești nervos, frustrat, supărat, dar zici lasă, tac, nu e momentul. Ziua te controlezi, însă noaptea corpul vorbește pentru tine. Dinții sunt legați de decizii și de furie. Când nu spui ce simți sau amâni decizii importante, tensiunea se strânge și iese la suprafață în somn. E ca și cum corpul ar spune: hei, e prea mult, spune ceva sau alege ceva. Nu este despre a fi agresiv cu tine, este despre a fi sincer cu tine. Și primul pas nu este să te cerți cu tine, ci să te întrebi simplu: ce nu spun, ce decizii tot amân. Dacă vrei un exercițiu practic care să te ajute să rezolvi partea emoțională a bruxismului și să afli ce uleiuri esențiale te pot ajuta în acest proces, dă-mi follow pentru că urmează și partea a treia.